Ferată în cote și ce trebuie, după care marți să fie pregătit să pe partea asta, pe jumătatea suntem la locul unde se intervine la trecerea nivel cu cale ferată pe E85, alături de reprezentanții CFR și de compania care intervine în acest moment. Lucrările sunt în grafic, se așează linia de cale ferată pe un sector de drum. Sunt aici și cu coordonatorul lucrărilor. Cel mai important este că, așa cum am spus, lucrările se desfășoară în graficul stabilit. Sperăm ca luni după amiază, cum ne-au confirmat reprezentanții companiei care intervine, să fie adusă la planeitate linia, iar cei care trebuie să intervină cu asfaltul pentru a aduce în cotă vor fi prezenți pentru a putea interveni. În cursul lunii de marți se va face pe acest tronson și intervenția cu bitum pentru a crea planeitatea la care ne așteptăm. Dacă ne spuneți dumneavoastră din punct de vedere tehnic. Lucrările sunt în grafic, lucrăm și ziua și noaptea. Ce nu încadrăm ziua, nu încadrăm ziua, lucrăm noaptea. Ca să menținem în grafic toate etapele. Așa cum a spus domnul primar, luni vom introduce dale de beton între cele două fire de șine, la fiecare linie în parte. Așteptăm și compania de asfaltare ca să-și ia datele necesare, ca marți, noi să definitivăm și dumnealor să poate trece la asfaltare mai întâi jumătate din carosabil, pentru că trebuia precizat de la bun început că, conform înțelegerii inițiale, ar trebui să asigurăm ceea ce jumătate din carosabil, câte o bandă pe sens,
să putem circula, să nu putem bloca traficul. Traficul e foarte intens și ne cere scuze pe această cale conducătorii rutieri, pentru că este un inconvenient. Cam, noi am cronometrat, cam 20, între 20 și 35 de minute durează trecerea prin această zonă, în plus față de ce era normal. Considerați că e o lucrare dificilă? Foarte dificilă, în condițiile în care n-am putut închide total să lucrăm în voie. Și calitatea în condițiile astea sunt etape pe care le repetăm, numai pentru că, gândiți-vă că șina lungă e peste tot. Ca să ajung la un loc, eu trebuie să o tai pe cea veche, să lucrez jumate, să pun la loc, să pot da drumul la trafic, după care iar să desfacem peste două zile aceeași muncă, o repetăm. Dar trebuie să asigurăm traficul rutier. Asta este.